Trei alți elevi ai dânsului, bateristul trupei Masterpiece. Domnul profesor Vănăi, pe care îl puteți vedea în dreapta mea, lucrează de o viață la Casa de Cultură a Studenților Dumitru Fărcaș din Cluj-Napoca. A fost și este mentorul unor mari muzicieni clujeni. Dau două nume: bateristul de jazz și de blues Adrian Tetrade și solista de jazz Elena Mândru Turunen, acum doctorandă în Finlanda, la Helsinki Universitate, în jazz și blues. Eu l-am numit într-un articol pe care l-am scris Mr. Jazz. Am înființat festivalul de jazz Jazz Napocensis și celebra formație Big Bang Gaio de swing și o orchestră de jazz, de tineri pasionați de această muzică, de acest gen muzical. Așadar, pe scena Rock and Blues Nights, premiul pentru întreaga activitate, după ce în 2015 l-a primit Costi Cămărășan, membru fondator Compact, iar în 2019 regretatul Rodion Ladislau Roșca, de data asta premiul revine domnului Ștefan Vănăi. Domnule profesor, vă rog, din partea noastră, Cluj Blues Fest, Rock and Blues Nights. Așadar, din partea Casei de Cultură a Studenților, domnul director Flavius Miloșan, prezent aici, un buchet de flori care va ajunge la doamna, la soția domnului Vănăi. Domnule profesor, stați o secundă. Dau cuvântul domnului profesor Ștefan Vănăi. Sper că cei care iubiți genul muzical jazz ați văzut ce înseamnă Big Bang Gaio, care a fost invitat și la alte festivaluri din Cluj, în Parcul Central și așa mai departe. Și din străinătate, dar spuneți dumneavoastră ce și cum. În primul rând, bună seara, bine ați venit. Vă mulțumesc din tot sufletul pentru această onoare de a primi un premiu de excelență, o plachetă extraordinară. Vă mulțumesc din tot sufletul. De 55 de ani lucrez în domeniul muzical și ne-am început cariera în anul 1965. De atunci am încercat, m-am străduit să ademenesc, să zic așa, în ghilimele, nu e un cuvânt chiar foarte potrivit, să vrăjesc câți mai mulți tineri ca să iubească muzica. Iubesc la fel de mult muzica populară, foarte, foarte mult muzica clasică. Maică mi-a cântat la Opera Română 35 de ani. La 7 ani m-am fălit la școală că sunt dirijor la Opera Română. Mama de mic m-a dus la spectacole și la concerte și am știut când să dau drumul la aplauze. Deci am fost dirijor de aplauze. Am aplaudat eu prima dată și toți ascultătorii, toți spectatorii s-au luat după mine. Așa că la 7 ani m-am fălit cu această funcție extraordinar de importantă, dirijor la Opera Română. Bineînțeles că de atunci tot timpul m-am gândit că ar fi bine să devin dirijor și până la urmă am devenit dirijor încă în anul 1982, când am înființat Big Bandul Gaio. Anul viitor vom sărbători 40 de ani de activitate cu acest Big Band, care a cântat și în străinătate, de multe ori, de 6 ori în Grecia, în Franța și așa mai departe. Mă bucur foarte mult că domnul Fărcaș a reușit să organizeze un festival. Am cochetat și cu rock-ul. În anul 1990 am organizat aici în vecinătate, la Universitate, la Casa Tineretului, un festival rock care s-a numit Marathon Rock. Permiteți-mi să vă citesc trupele: Monoid, Kappa, Altar, Certainty, Triton, Xenon, Satelit, Impuls. Am și afișe, au fost formații extraordinare. Din păcate,
sala de spectacole nu este prea încăpătoare la Casa Tineretului și tinerii care n-au putut pătrunde au spart pereții de sticlă de la intrare. Ce să fac? Anul următor am organizat maraton rock la Casa Tineretului, unde pica din altar a fost lăsat jos cu o funie, i s-a dus și un coșciuc, că ei au cântat, solistul vocal pica, așa, deci ei au cântat melodii, cu dure, dar legate oarecum de religie. Așa, mulțumesc. Tineretul atât de... Și acolo s-au adunat foarte mulți, sute de tineri, așa de bine s-au simțit că au rupt niște scaune. Domnul director mi-a spus de la Casa de Cultură atunci, în 91, domnul profesor, nu mai aveți voie să faceți aici concerte de rock. După aceea ne-am mutat la Palatul Copiilor în curte, unde, din păcate, în loc de 10 am terminat concertul la ora 11 și vecinii m-au reclamat la poliție. Așa că a fost, obligat să mă las și să mă apuc de jazz. Iubitorii de jazz sunt ușor mai liniștiți. Mulțumesc frumos încă o dată. Mulțumesc domnului director Flavius Milășan de la Casa de Cultură a Studenților, care este un conducător extraordinar, care ne creează condiții să lucrăm extraordinar în condiții foarte, foarte bune. Big Bandul Gaio, la ora actuală, repetă la Casa de Cultură a Studenților din Cluj. Foarte multe formații. Mărțișorul, cine nu cunoaște această formație extraordinară. Și așa aș putea continua. Vă mulțumesc, domnul Flavius Milășan. Vă mulțumesc că m-ați ascultat. Domnule profesor, mulțumim și noi, vă rog. A fost domnul profesor Ștefan Vonoi, Mr. Jazz, Casa de Cultură a Studenților Cluj-Napoca, premiu pentru întreaga activitate în slujba jazzului și muzicii de calitate, în fond și rock și așa mai departe. Domnule profesor, mulțumesc frumos, buchetul de flori. Dragi prieteni, urmează două concerte.